for speed. I got a need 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 for speed. When the cops come, all I hear is. Said when the cops come, all I hear is. Said when the cops come, all I hear is. I gotta put on the pedal, pressing the gas, gotta switch in the middle. Pe scaun acolo. Bună! Hello! Bine ai venit la TNT Brothers! Poftim? Bine ai venit la TNT Brothers! Hello! Radu! Oana! Ce faci tu? Mi-a Mi-a explicat cum facem saltul cu parașută. Foarte bine! Mi-a explicat că voi urma școala după. Asta da, clar urmează. This function is not selectable in the current shipping mode. Da. Ia zi, cine a fost cu ideea? Mai de regulă fac diverse chestii și am avut două colege care au mai sărit și atunci m-am uitat, am tot amânat și weekendul trecut, bine, am zis hai să nu mai am, hai să vedem cum e. Foarte bine, foarte bine. Și acum ți se explicau pașii următori, cu școala da, și... următori, adică e, nu știu, Ce cred opțiune că are? deja simte. Ce opțiune are după salt, înainte de salt, în timpul saltului, toate opțiunile. Foarte bine, foarte Da, bine. dar interesant, știi cum deja simte cine ar putea să mai vină după. Un pic extremistă. Emoții? Nu. Am avut ieri, pentru că am văzut filmulețe, știi, și în momentul în care sari din avion, vezi cum te desprinzi efectiv, cred că acela va fi pragul. O să... Ce? Pragul avionului. Da, pragul avionului, clar. O să fie un orizont plăcut astăzi. Păi de asta am zis că multe trebuie să vin și la vară. Nu știu de școală, dar de sărit trebuie să... Da, și în funcție de condițiile meteo și în funcție de temperatură este diferit și are farmec de fiecare dată. Îți urăm un salt cât mai plăcut. Ne vedem la 4.000 de metri. I see you over there, so hypnotic. Thinking about what I do to that body. I get you like, ooh, baby, baby, ooh, baby, baby. Ooh, baby, baby, ooh, baby, baby. Got no drink in my hand, but I'm wasted. Getting drunk on the thought of you naked. I get you like, ooh, baby, baby, ooh, baby, baby. Ooh, baby, baby, ooh, baby, baby. And I tried to fight it, but you're so magnetic, magnetic.
Bravo, felicitări! Mulțumesc! Cum a fost? Foarte tare! Minutul de sus a fost cel mai tare. Căderea liberă. Da. Bravo, mai vii să zbori la TNT Brothers? Da. Felicitări!